Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Știrea principală de astăzi este o veste bună. Armata ucraineană a spart frontul din est și a avansat aproximativ 50 de kilometri pătrați. Ucraina a declanșat o contraofensivă în est și nord-est, eliberând mai multe localități. Rusia încearcă să se regrupeze și să readucă întăriri în acest moment. Pe baza evoluțiilor din ziua 1628 a războiului din Ucraina, avansul forțelor armate ale Ucrainei în direcția Comar se corelează cu o campanie extinsă de lovituri asimetrice. Vedeți în aceste imagini harta tactică concepută, urmată de analiza detaliată a pierderilor logistice ruse și a reacțiilor de la nivelul comandamentului de la Moscova. Pierderile logistice rusești au continuat în ultimele 24 de ore pentru că campania de lovituri cu drone cu rază lungă de acțiune desfășurate de către Ucraina a deformat sever capacitatea rusească din spatele frontului. În ultimele 24 de ore s-au raportat următoarele efecte: perturbarea lanțului de aprovizionare, atacurile sistematice asupra nodurilor de transport și a depozitelor de combustibil au forțat unitățile rusești de pe linia frontului să recurgă la rute logistice secundare mult mai lungi, încetinind realimentarea cu muniție și piese de schimb. Lovirea infrastructurii rusești, dronele ucrainene au continuat să vizeze nodurile logistice majore din interiorul Rusiei, inclusiv rețelele folosite pentru stocarea echipamentelor destinate armatei rusești, forțând Moscova să disloce sisteme de apărare aeriană Pantsir de pe front pentru a-și proteja interiorul. Conform datelor tactice, superioritatea ucraineană în materie de drone la firul ierbii, Tactical Drone Overmatch, combinată cu interdicția logisticii din spatele frontului, a redus semnificativ tempoul operațional al Rusiei. În aceste condiții vine și reacția comandamentului militar rus la avansul ucrainean rapid de peste 47,5 km pătrați din direcția Comar, care a generat tensiuni majore în eșalonul superior de conducere de la Moscova. Criza raporturilor false, bloggerii militari spun și continuă să critique dur comandanții de pe teren, acuzându-i că ascund amploarea avansului ucrainean și că trimit rapoarte false către Moscova în care pretind că situația este stabilă. Restructurarea logistică forțată de Putin are loc în acest moment pentru că acesta este conștient de blocajele severe din spatele frontului și a anunțat o reorganizare structurală completă a serviciilor de sprijin, plănuind să plaseze întreaga logistică militară sub o singură comandă pentru a reduce birocrația și haosul din aprovizionare. Măsuri de criză pentru defensiva rusească sunt luate datorită faptului că există o penurie, o lipsă a rezervelor tactice mobile din zona care forțează comandamentul rus să utilizeze elementele fragmentale din unitățile BARS, rezervele de luptă, pentru a încerca să peticească breșa creată în jurul localităților, așa cum se vede, localităților Filia, Tolstoi și Zârca. De asemenea, această zi 1628 a războiului din Ucraina au adus și vești proaste. Forțele ruse au lansat un atac sever cu rachete asupra orașului Odessa, provocând distrugeri masive în zonele rezidențiale, în timp ce pe plan internațional cresc presiunile diplomatice privind securitatea navigației în Marea Neagră. Bombardamentele intense din 9 august de la Odessa le vedeți în această imagine. Rusia a atacat orașul în cursul nopții. Loviturile au provocat incendii de proporții care au cuprins o clădire rezidențială cu 4 etaje din centrul istoric și mai multe case private, cel puțin 8 persoane fiind rănite.
Iată, Turcia face un Bu apel yok etme. diplomatic. Ministrul de Cephedeki externe yıpratma, turc cephede Hakan gerisindeki Fidan a yıpratmaya solicitat dönüştüğü public zaman un moratoriu bir asupra savaşı atacurilor kaybedip rusești din Marea kaybetmeme Neagră meselesi değildir și a cepte. celor Bir ucrainene. muharebeyi kaybedip Oficialul a kaybetmeme değil, avertizat că extinderea devlet conflictului olarak direct var olup asupra olmamayla porturilor și alakalı bir navelor konuya gidiyor. comerciale pune în pericol Sizin elinizdeki rutele en son globale de imkan aprovizionare. neyse De asemenea, bu sefer onu acesta a kullanırsınız. mai Yani avertizat, a mai burada avertizat Yani Rusya'nın elindeki en son lumea, imkanın ne întreaga olduğunu lume, biliyoruz. evet, Ona doğru mu spunând giderler? că, yani Analiz din olarak. păcate, așa cum știm, Rusia, yok în etme Rusia boyuta presiunea doğru publică giderse este tot mai maalesef şu ana mare kadar pe analizin regimul criminal de la çıktı. Kremlin pentru a se Rusya da folosi söyledikleriniz rachetele arasında și hani armele görüşleriniz nucleare în bu Ucraina, bölgede împotriva etkili olduğu çünkü poporului halk artık böyle bir şey ucrainean. talep ediyor diye. Acesta a mai spus că Batılılara da söylüyor, speră Batılılar da că acest biliyorlar. lucru nu se va Yani întâmpla Rusya'yı și a avertizat atât bu Rusia çok cât tehlikeli și bir durum açıkçası. partenerii Yani burada bizim ne occidentali ai araya Turciei. girip Mai dăm o veste proastă și apoi trecem la încă două vești foarte, foarte bune. Iată, experții militari de la Institutul pentru Studiul Războiului avertizează că Rusia încearcă să își devanseze campania de toamnă-iarnă de distrugere a infrastructurii energetice a Ucrainei, profitând de deficitul de interceptare de rachete balistice ale Kievului. Între timp, apar informații că Ucraina ar putea produce pe front propria rachetă balistică până la sfârșitul anului, care de asemenea este o veste bună. Două rafinării Rosneft au fost lovite în această noapte. Dronele ucrainene au lovit Sызran în regiunea Samara, unde localnicii au raportat cel puțin 3 impacturi asupra unității AVT și a rezervoarelor de petrol ale centralei, un incendiu de amploare continuând ulterior în regiunea Krasnodar. Autoritățile au declarat că au căzut resturi de dronă și, bineînțeles, acestea au incendiat rafinăria. Da, și acum vreau să vă fac un îndemn, pentru că, așa cum știm, nu există denumirea Muzeu Memorial de la Sighet. Este cunoscut acest tip de muzeu ca Memorialul Victimelor Comunismului și a Rezistenței. O să lansez în curând un material din interior. Am pătruns în aproape toate celulele în care au murit și au suferit elita românească, membrii elitei românești, așa că voi lansa în curând acest material și o să vă rog să vă uitați la el, pentru că eu zic că în alte muzee nu se găsesc asemenea lucruri. Este ca și o capsulă a timpului acest muzeu. Este un cortegiu al sacrificaților, deci sunt oamenii, sunt bunicii, sunt străbunicii noștri care merită această atenție. Iată, avem imagini foarte, foarte sugestive pe care le-a publicat Robert Magyar Brody, șeful SBU al unității de dronaj ucraineni, care spune că forțele sistemelor fără pilot ale Ucrainei, prin operațiunea Molochka, au lovit încă 12 nave ale flotei din umbră rusești din Marea Neagră și Marea Azov în perioada 1-8 august. Atacurile au fost efectuate de către brigada 414 Păsări Maghiare, Magyar Birds, brigada 20K2 și regimentul 413 Raid. SBS spune că în total a neutralizat, nu a neutralizat, ci a vizat, a lovit, a produs daune asupra a 218 nave rusești.
виявили за 3 доби ми 21 танкер уже спалили на підходах з паливом до Криму за 72 години. Ми спалимо ще 121 і 221 спалимо. От стільки, скільки їх буде, стільки спалимо. Dacă ați urmărit cu plăcere acest material, nu uitați să comentați, să distribuiți și, bineînțeles, să vă abonați la Animatura. Mulțumesc mult! Trecem la ziua 1628 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1130 de militari, 2 tancuri, 4 vehicule blindate de luptă, 41 de piese de artilerie, 4 lansatoare de rachete, ucrainenii reușind să doboare peste 1600 de drone rusești. Iată, avem de asemenea imagini sugestive din Belgorod, unde au existat o serie de explozii care au fost cauzate de către sau datorate de către atacul ucrainean cu drone. Iată imagini foarte, foarte interesante, pentru că Moscova susține că strâmtoarea Kerch este sub control deplin. Legiunea Libertății Rusiei, o unitate a forțelor armate ale Ucrainei, spune că agenții săi au efectuat totuși niște recunoașteri detaliate ale podului Kerch, documentând traseul și structura de la mică distanță. Ne întrebăm pe când un atac asupra acestui pod și pe când podul va fi pus sub mare. De asemenea, avem în aceste imagini un atac de contrabaterie în Donbass. Un echipaj HIMARS ucrainean a distrus un obuzier tractat rusesc Msta B după ce a localizat tunul inamic. Avem o filmare de la o poziție S-400 în flăcări în Leznic, regiunea Krasnodar. De asemenea, imagini foarte, foarte sugestive și rare de la un membru a unui echipaj rusesc care a surprins momentul în care o dronă ucraineană a lovit nava pe care era. Drona pare să semene cu Batyar S, o dronă ucraineană multifuncțională de atac dezvoltată de Deep Strike Tech. Mai multă lume mi-a spus acum câteva zile, când acest tip de dronă a lovit un bloc în Rusia, că nu e adevărat că sunt drone de tipul Shahed, că erau drone rusești și că de fapt drona ar fi fost lovit bloc ucrainean. Iată că nu sunt drone de tip rusești, ci sunt de drone de tip ucrainean. Practic, această dronă a fost lansată în mai 2025 și are un motor pe benzină, un design cu aripă Delta, o rază de acțiune declarată de peste 800 de km și o sarcină utilă, deci explozibil, poate să încarce până la 30 de kg, 18-30 de kg, în funcție de profilul misiunii. Dacă apreciați acest material și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul nostru. Mulțumesc mult!